Salutare, oameni buni, și bine m-am găsit la un nou episod din PewDiePie Simulator. Am făcut level 12 și nu am deschis nimica pentru că am vrut să deschid cu voi. Am intrat din greșeală, pur și simplu am vrut să intru pe YouTube și când am intrat am apăsat pe PewDiePie și atunci mi s-a deschis coletul. Bun, haideți cu voi să deschidem pachetele. Pac! Wow! Da, e frumoasă, e drăguță. Ia să vedem și ce am pus noi pe jos. Up! Haide, mă! Stai! Așa. Level 2. Iarbă! Nu-mi place. Nu-mi place aia de pe jos. Pac, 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 pac. Pac, pac. Pac, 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 pac. Uau, ce drăguț e asta! Rip? Rip. Wow, cât de tari sunt! N-am ce să zic, toate sunt foarte tari. De unde asta? Wow, cât de tare! Nu e să cred. Mai mi-agradez o dată și o dată. Așa. Deci, uite cât de tare sunt, nu vine să cred, e super, super. Oare, da, bineînțeles că voi începe cu acest lucru, dar haideți să vă arăt ce să faceți când nu știți cum, să puneți astea pe aici. Deci, facem așa, luăm asta și o punem așa. Adică să spun că eu când vreau să o pun aici drept, nu merge. Și dacă fac așa, asta puțin. Ar fi rar. Revin după ce o pun, ok? Ok, am revenit, am reușit, dar a trebuit să mut toate astea și nu din camera asta, ci și din camera asta. Adică, uitați-vă cât de urât poate să arate acum cât am mutat. Uitați așa. Deci, cum Dumnezeu să vină asta pe covorul ăsta? Cum Dumnezeu? Adică nu-mi place deloc cum se vede. Și am mutat și masa asta, am mutat și astea, am mutat și ăsta. Ăsta n-a trebuit să-l mut. Doar ăsta și cu asta, masa adică. Și pisica puțin mai așa, dar așa că până aici. Perfect. Mama, așa. Păi bun, asta nu mi-a plăcut chiar deloc, serios. Dar mă rog, haideți să mergem până aici. Ok, asta editează. Să sperăm că el nu o să facă cel de aici, să sperăm că nu o să facă ăsta, level 12. Hai să mai votăm, da, să votăm. Wow! Îmi place, serios. Îi dau, nu știu ce să-i dau, nu mai știu cum era, o raport, dar îi dau și raport. Haide, mă. Ori raport trebuia să-i dai, ori doar inima aia. Da, mă rog. Verden, ia să-l vedem pe Varden, Varden. E bă, Vardene, mă, Vardene. Wow, asta. Wow. Tu-ți bați joc de mine? Wow, asta este super wow. De fapt stai așa că este o rață. O rață, de ce să nu fie o rață care are o foarte bună tastatură și cineva care se duce în luna de nicăieri? O, Doamne, măcar i-am dat vot.
Hai să vedem și pe Vica 500. Bă, Vico, bă, serios, pe bune, deci ești bună rău. Vic, hai că-i dau și în raport. Măi, Vico, mă, serios, aici. Îmi place chestia asta. Îmi place și astea care că prind muște. Ce mai îmi place? Îmi place cover-ul ăsta. Îmi place super mult televizorul. Îmi place și tablou cu iluminati. Îmi place și căței, că pisicam și eu. Și covorul ăla frumos. Mamă. Ce mai îmi place și mie de pe. Uite așa să registrez la studio, așa mă. Ce mai îmi place? Îți dai seama să spui și camere, păi dă-te încolo, hai că deja îmi place de tine. Am uitat să-i dau raport. Da, o să-i dau doar inimă. Horror pingaming. Serios, asta nu e horror, dar îmi place. Ia să vedem cât bultăbiard. Da, mă rog. Te ador. Te ador. Uite ce covor are. Îmi place covorul ăsta. Îmi place capra. Îmi place ăsta că poți să te... Nu-mi place rahatul pentru că tu-ți bagi joc de mine. Cine te-a învățat să faci chestia asta? Măi, racule, măi. Racule. Nu știam că ție-ți plac răhății să-i bat, mă rog. Îmi place coșul de basket, îmi place foarte mult rața, îmi place televizorul, îmi place fata asta, îmi place glob disco, ce mai îmi place? Îmi place masca lui Jason. Bine, asta am și dar îmi place asta cu căței, îmi place pești, îmi plac foarte mult pești, îmi plac banii, îmi place coforul ăsta, îmi place mult asta și la studio, mamă. Îmi place și exitul cum a fost pus la gaura aia din tavan. Ia vedem, Zombie Hunter 690, Zombie Hunter 690. Băi, trebuie că îmi place și de tine, cum ai aranjat, e foarte frumos. Ale jombanez. Pleacă-i, mă, de aici, că nu-ți dau vot. Mujioaji, mă rog. Pe tine te ador. Și mi-aș dori să-mi și așa o cameră frumoasă. Nu pleacă de aici. Chemo 46. Ia să-l vedem pe Chemo. Bă, ești drăguțel. Da, e level 6. Ai level 6. Nu am ce să zic. Hai că-ți dau și un vot. Las, că n-are nimic, nu stric. Edarov. Ia să-l vedem. Pleacă de aici. Următoarea e fâna. Ia-te-te, mă. Fii atent ce Johni 00 FNAF. Normal că o să-l jucăm. De la 2 pentru că unul este cu bani și nu pot să iau pe ăla cu bani. Așa că o să ne jucăm FNAF 2 dacă vreți. Nu uitați să-mi spuneți în comentarii. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați și butonul de like. Asta îmi place. Teche
TH Boss 46. Pa. Egosaur. Egosaur? Ia să vedem. Ah, e o rață! E o rață! Ce tare, e o rață! Și are un carcatul... Da. Ia uite cine cântă! Uite cine cântă, fii atent! Hai, deci, în momentul ăsta vreau să fac o poză, dacă n-ar avea chestia asta. Ia să prind cu gura. Stai, mă. Băi, ia, să văd cum am prins cu gura. Revin imediat. Se pare că nu l-am prins cu gura căscată și ca tântăloica am ieșit din joc. Păi, da, bun. Haideți să începem. Și îmi pare rău dacă vocea mi s-aude odată încet, odată tare. Cam așa. Pentru că... O să fac eu modificări. Ia să dăm aici. Permet. Aici. Asta. 100 lives oferă. Așa. Păi da, bun. Cam atâta cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi, desigur, ne auzim data viitoare. Pa!